Salutare tuturor! Am găsit mană în vița de vie exact acum în momentul în care strugurii sunt în faza de înflorire. Dacă voi trata greșit, risc să afectez inflorescențele. Dacă aleg să aștept cu tratamentul, boala îmi va afecta ciorchinii. Mai mult decât atât, boala este prezentă doar pe două rânduri din via întreagă. Ce fac? Tratez toată via sau doar cele două rânduri? Aceste două rânduri sunt singurele pe care nu le-am lăstărit din toată via. Dacă aș lăstări acum înainte de tratament, cu siguranță aș afecta inflorescențele. Dacă în schimb nu aș lăstări, masa foliară este foarte bogată din cauza desimii, substanța cu care fac tratamentul nu ar pătrunde în interiorul butucului și atunci tratamentul nu ar fi eficient. Astăzi voi răspunde la 3 întrebări. În primul rând, dacă stropesc în timpul inflorescenței, în al doilea rând, lăstăresc în timpul inflorescenței înainte de stropire și în al treilea rând, stropesc doar cele două rânduri sau toată via. Mana viței este produsă de Plasmopara viticola, un microorganism asemănător ciupercilor și foarte dependent de umezeală. Poate ataca frunzele, lăstarii tineri, inflorescențele, axul ciorchinului și, evident, boabele abia formate. Petele pe care le vedem acum provin din infecții produse cu multe zile în urmă. Frunza poate părea sănătoasă la început, dar apoi boala se dezvoltă ușor în țesut și în condiții de umezeală apare această sporulație de pe dosul frunzelor, această sporulație albă și cu timpul poate porni următorul val de infecții. De aceea câteva pete nu înseamnă doar câteva frunze bolnave, poate însemna începutul unui focar. De ce mi-a apărut mana doar pe aceste două rânduri? Nu există o singură explicație, nu găsesc o singură explicație. În primul rând, soiul de viță de vie pe aceste două rânduri este Muscat O'Tonnell, un soi de viță de vie de vin, recunoscut pentru sensibilitatea sa la mană și la scuturarea florilor de asemenea. În al doilea rând, densitatea mare de vegetație, frunza multă, nu a creat boala, dar a împiedicat aerul să circule prin interiorul butucului. Mai mult decât atât, am avut o perioadă cu ploi, umezeală multă. Și aici este un factor care a contribuit la apariția manei. Deci avem un cumul de factori. Desimea, soiul, sensibilitatea soiului, lipsa curenților de aer din cauza desimii și umezeala. Toate aceste trei întâmplări, acești trei factori, toți au contribuit la apariția manei. Teama de a stropi la acest moment este foarte justificată. O concentrație mai mare de substanță, o substanță neadecvată sau un jet mai puternic al atomizorului, fiecare din acestea îmi poate afecta inflorescența. Dar cu toate acestea, urmările pe care le-aș avea dacă nu aș stropi mi-ar fi cu mult mai mari, cu mult mai grave decât dacă aș stropi acum. Drept urmare, aleg să stropesc. Înainte de a trece la stropire, trebuie să îmi rezolv problema cu vegetația prea deasă. Frunzele sunt multe, substanța nu poate intra în interiorul butucului, dar o lăstărire completă este riscantă la acest moment. Risc să deranjez inflorescențele. Ca urmare, voi alege o cale de mijloc. Voi încerca să scurtez lăstarii, să-i reduc pe cei care sunt sterili sau lăstarii dubli, pe cei pe care nu-i pot scurta, să-i orientez astfel încât să nu mă încurce la stropit, eventual pe trunchiul butucului, dacă am lăstarii, voi elimina și pe aceea. Nu trag de ei, nu-i smulg, nu deranjez coarda și încerc să nu deranjez inflorescențele.
După ce voi termina cu stropitul, după ce bobul strugurelui va lega definitiv, atunci voi reveni asupra acestor 2 rânduri de viță de vie și voi termina lăstăritul așa cum se cuvine. Trebuie să decid acum dacă stropesc doar cele 2 rânduri de vie afectate sau întreaga vie. Faptul că văd urmă de boală doar pe aceste 2 rânduri nu înseamnă că în restul viei nu am împrăștiată boala. Este posibil aceste frunze care par la prima vedere neatinse să fie într-un stadiu incipient de boală. Sporii de mană de viță de vie sunt foarte ușor răspândiți în întreaga vie prin stropii de ploaie, prin curenții de aer și atunci riscul ca întreaga vie să fie afectată este foarte mare. Voi stropi întreaga vie. Voi folosi o substanță care să îmi combată mana viței de vie. Concentrația o voi stabili pentru întreaga suprafață de vie la fel. Nu dau o concentrație mai mare sau una mai mică pe soiuri diferite. Merg cu aceeași concentrație. Voi folosi un fungicid omologat pentru combaterea manei viței de vie. Mical Flash este un fungicid care are ca și întindere de aplicare, momentul apariției inflorescenței și ca limită superioară momentul intrării în pârgă a strugurului. Deci îmi acoperă în momentul la care sunt eu acum cu vița de vie. Doza recomandată este de 30 de grame de pulbere la 10 litri de apă. Se dizolvă bine în apă și facem o aplicare fină. Nu trebuie ca substanța să curgă de pe frunze. Trebuie să reglăm atomizorul astfel încât să venim cu un strat subțire peste întreaga vie. În faza de inflorescență, felul în care aplic soluția este la fel de important ca fungicidul ales. Am nevoie de o pulverizare fină și uniformă. Nu folosesc un jet concentrat. În același timp, picăturile trebuie să aibă suficientă energie pentru a ajunge în interiorul vegetației și la fiecare inflorescență. La fel, voi folosi atomizorul puțin oblic și de jos în sus, pentru ca soluția să ajungă și pe dosul frunzelor. Și pentru o distribuire mai bună, voi parcurge fiecare rând pe ambele părți. Pe o parte la dus, pe partea cealaltă la întors. Merg constant și nu țin jetul pe loc. Tratamentul îl voi face pe vegetație uscată, fără vânt puternic, fără arșiță și fără ploaie eminentă. Obiectivul tratamentului nostru este de a proteja țesuturile sănătoase din vița de vie. Nu trebuie să ne așteptăm ca de pe frunzele deja atinse de boală să dispară petele, urmele de boală. Nici vorbă. Acele frunze se vor usca, au să cadă. Noi trebuie să urmărim dacă pe frunzele tinere, cele care apar în viitor, va apărea boala, va mai fi prezentă boala. În cazul în care constatăm urme noi de boală, atunci va trebui să repetăm tratamentul. Dacă nu, vom ști că tratamentul nostru a fost eficient. Astăzi am avut de luat o decizie destul de complicată. Am avut o concurență de 3 factori. Mană în vița de vie, boală evidentă, o vegetație care trebuia aerisită și stadiul viței de vie încă în inflorescență. Am ales să facem o intervenție moderată, nu am lăstărit vița de vie pentru a nu deranja inflorescențele, am ales să stropim întreaga vie pentru a proteja toți butucii din vie. Stropitul l-am făcut cu o peliculă subțire ca să nu deranjăm inflorescențele și în egală măsură am amânat lăstăritul pentru o perioadă următoare după ce inflorescențele vor lega. Mana se vede în vie după ce a lucrat deja câteva zile. Din acest motiv, via se protejează înainte ca semnele de mană să se vadă pe întreaga vie. Dacă v-a plăcut și dacă v-a fost util tutorialul nostru de astăzi, nu uitați să vă abonați la canalul nostru Fantastica Viață de la Țară. Și la acest film dați-mi un comentariu. Fiecare comentariu al dumneavoastră mă ajută să duc acest proiect mai departe. Până la următorul tutorial vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bogat.